ales că să plec neștiind cât e de greu, neștiind că voi porni război. Am ales că să plec neștiind cât e de greu, neștiind că voi porni război în sufletul meu. Am ales că să plec crezând că așa e mai bine, dar cum să fie bine când tu nu ești lângă mine? Și te văd întâmplător, în ciuda tuturor, cu altul de mână, poze în dormitor, trecând unul pe lângă altul. Atunci mi-am dat seama că dragostea niciodată nu învinge teama. Toți pași împreună, parcurgi atâta timp, încerc să mă schimb, dar mă mic când zic că nu mai simt nimic din ce ține de tine. Dar te vreau lângă mine, știu că am ales să plec, dar uite că nu mi-este bine. Te rog, nu fugi de mine, am înțeles. Era de înțeles că ai prieteni, bineînțeles că nu mă mai vrei, dar ce să fac? Spune-mi care e remediu să te uiți și să te las. Avem amintiri și nu sunt zeci, să sute. Aduți aminte, mă, de toate clipele petrecute din dulcea aromă. Acum știi că e doar venit când ai nevoie de mine, nu mă striga că n-am să vin. Sute de oameni pe listă, e vorba de inel. Păi ce inel când tu mai dai la schimb cu el? M-ai lăsat drept amanet și ai uitat de mine. Tu nu m-ai iubit, că ai uitat de acele zile când am tras amândoi, trecuți prin vânturi și ploi. Nu conta că e soare, conta că suntem noi. Atâtea amintiri cu tine care nu poți să le ștergi, și e culmea că peste niciuna nu pot să trec. Degeaba ai alta lângă mine, tot te știu departe. Vărs lacrimi aproape fiecare noapte. Mi-am vrut spatele să ne fie bine, dar ca să îți fie bine ai ales să uiți de mine. Îmi spuneai că-s viața ta, că sunt iubirea ta, un an sub același acoperiș, dar știi că a fost degeaba. Cum el e soare pentru tine, de mine ai uitat. Cum poți să fii așa, să parți cu el același pat în care dormeam împreună, își șopteam noapte bună. Felicitări, e singură într-o lume nebună. Ai adunat vorbe care nu sunt chiar ok. Ție se pare ok să te curci cu prietenii mei? După un an de zile în care mă sărutai pe buze, aceleași buze începeau pe mine să mă acuze că nu mai are rost, că sunt doar un jegos. Probabil doar un prost că am stat cu tine fără rost. Ochii ăștia albaștri te vedeau pe tine, ochii tăi căprui n-aveau ochi pentru mine. Îmi vorbeai de familie, de copii, de casă. Sunt curios ce îți va pune prostul ăla pe masă.